Salut! Să știți că eu stau foarte departe de Brașov și sunt ultimul care a primit piesele de la clinică. Stau foarte departe de Brașov și cred că au venit brichetele cu trenul, cu vaporul și cu metrou, cred că. Da, hai să vedem ce ne-au făcut băieții de la clinică. Mii de mulțumiri domnule administrator. Prima care am trimis-o a avut acea lamelă ruptă. Se vede bine? Văd că au făcut o foarte bună treabă. Pare nouă-nouță. Pentru că asta și este. Nu s-au mai obosit să înlocuiască lamela. Și am ales cu un miez nou-nouț. Preferam să fie reparat, dar se pare că ei au considerat că mai bine îl schimbă. Drept pentru care îmi voi lua eu piese de schimb, cred că de acum, și le voi repara, că nu e chiar foarte greu de schimbat acea lamelă. A doua, aceeași problemă a avut lamela interioară. Se pare că e un pic de problemă. Destăinuirile incredibile ale soților și imagini din vila lor impunătoare, imediat, la acces direct. Aceeași treabă. Dar ce-mi place, adică de fapt ce-mi place, eu le-am trimis fără vată, fără protecție, fără arc. Și clar, dacă mi-au pus o inserție nouă, deci cele care au avut probleme la lamela interioară nu s-au obosit să-l repare și mi-au pus un miez nou. Asta a avut o balama ruptă, o ureche de balama ruptă, prima. Se pare că aici au reparat-o. S-a schimbat balama. Bineînțeles că nu mi-au pus fitil. Exact cum am trimis-o. Nu că aș fi preferat, am rămas surprins la astea, mă gândeam că mi-au pus ei. Dar se pare că nu mi-au pus ei. Doar au schimbat inserturile. Și dacă tot au schimbat balama, puteau să-i facă și sunetul, să-l ajusteze. Pentru că moartea mezzosoprane Maria Maximicoara este cel puțin misterioasă, iar familia nu vrea să accepte că a fost doar un accident, în urma căruia ea să fi murit practic fără drept de apel. Mai mult decât atât, astăzi vom invita un medic, expert judiciar în medicină legală, care ne va spune ce crede el că s-a fi întâmplat în acea seară și de unde ar fi avut mezzosoprana toate acele răni. Da. Cam astea sunt piesele mele de la clinică și aici țin să-i mulțumesc doar lui Claudiu, domnul administrator. Ce să zic? Spor!